Salutare, salutare! În tutorialul de astăzi o să vorbim despre o problemă pe care marea majoritate o avem și anume de momentul când exportăm un produs final. Când facem tipica randare, export. Observăm că de multe ori, pentru a obține o calitate foarte bună, ni se creează fișiere foarte mari. În marea majoritate a timpului, aceste exportări care le facem o să se folosească pe rețele sociale, pe televiziuni, în televiziuni și alte platforme care au anumite criterii. Toată lumea dorește ca fișierele să nu fie mari, să fie mici și în același timp să obții o calitate foarte bună. Este posibil? Da, este posibil, pentru că foarte multă lume nu cunoaște că există un plugin extern care ne va ajuta la ora de randare să obținem un material calitativ foarte bun la o dimensiune foarte mică. Haideți să vă arăt. Când mergem la exportare, nu? Ne-am terminat toată treaba și zicem vrem să exportăm. Ei bine, există MindConcept. Acest plugin, care este și pentru DaVinci Resolve Studio, care se integrează pur și simplu în sistem, în DaVinci. O să vă arăt imediat, o să vă las direcția, linkul către pagina respectivă. Cei de pe Windows au avantajul că mai există și alte produse care se pot folosi doar pe Windows, pe Mac mai puțin. Avantajul este că acest plugin, care este creat pentru DaVinci Resolve Studio, vorbim de DaVinci, nu știu pentru Premiere nu știu dacă există, dar pentru DaVinci 100% există pentru că îl am și îl folosesc. 99% din exportările mele sunt făcute cu acest codec. Cine nu cunoaște, MindConcept este de peste 30 de ani în industrie, se folosește în foarte multe platforme de streaming, de transmisii televizate, de orice. Acel SDK-ul lor este folosit în aplicații care nu ne gândim, gen Zoom, OBS, Facebook, Instagram, tot folosesc codul lor. Deci vă cumpărați acest plugin, un codec pentru DaVinci, îl instalați și după ce l-ați instalat, o să vă apară aici când mergeți la randare, când îi dați format și apăsați aici, o să apară la un moment dat aceste opțiuni. MindConcept MXF, MindConcept M4, MindConcept MPG2, MindConcept Blu-ray. În marea majoritatea timpului, toți o să folosiți, astăzi o să vorbesc despre MindConcept M4, că ăsta este formatul cel mai des folosit pentru exportare pentru platforme sociale, pentru televiziuni și altele. Cum îl folosim? De exemplu, aleg acest MindConcept. Am observat de fiecare dată când deschid, folosesc Mac, nu știu sigur dacă și pe Windows este și poate este o setare de la mine de securitate, că am foarte multe sisteme de securitate și pași pe care trebuie să faci când folosesc calculatorul. De fiecare dată mie o să-mi apară și trebuie să fiți atenți și voi să fiți atenți. Când mă duc la exportare, îmi zice No valid license found, demo mode activate. Deși eu am cumpărat licența. Ok, atunci trebuie să mergeți în sistem, în setter și aici, în partea de jos, aici, aveți code meter. Intrați în el și aici apăsați pe lacăt. Asta după ce ați cumpărat. Vă băgați parola voastră de pe calculator, se desface lacătul și îi dau Start Service. Și începe, pentru că activarea trebuie să fie
face un home calling într-un mix server emulat pe echipamentul vostru, în care verifică și acționează acea activare. L-am pornit, bifez înapoi lacătul, am rezolvat. Aici încă rămân în modul demo, trebuie să închid DaVinci și să-l repornesc. Am repornit DaVinci și acum observați că mi-apare licență perpetuală, adică pentru totdeauna. Când cumpărați acel plugin, îl aveți pe toată viața acea versiune. Cum se folosește? În general, acum fiecare face cum doriți. Eu folosesc foarte mult render catch când lucrez în DaVinci, marea majoritatea, ori le transform în ProRes, ori folosesc acel render catch, click dreapta, render catch fusion on, render catch output și aici în playback am render catch folosit pe user, adică aleg eu la ce să fac acel render, pentru că vreau, când ajung la ora de exportare, să nu mai calculeze toate alea și eu să nu se blocheze, să am un flux rapid, să meargă exportarea foarte rapid. Renderul, evident, aici trebuie să fiți foarte atenți, să aveți locația unde face renderul și formatul. În funcție de fișierul care l-am și calitatea lui, în general mă duc pe ProRes 422 HQ. Aleg varianta asta. Dacă am un fișier RAW, clar o să fie mai mare. Și depinde. De multe ori mi se cere, trebuie să-l scot ProRes. Dar acum facem în varianta finală. Eu export pentru produsul final care să se pună pe o rețea socială, fie el Facebook, Instagram, YouTube. Pe YouTube putem pune până în 4K, chiar mai mare de 4K, 6K, 8K, suportă. Pe Facebook se pune Full HD maxim și la fel și pe TikTok. Și atunci este foarte important ca proiectul nostru să fie în acea dimensiune. De multe ori folosim cu crop, nu e nicio problemă pentru YouTube, dar pe Facebook, Instagram, TikTok trebuie să ne integrăm în valoarea de Full HD. Nu acceptă 4K. Putem exporta în 4K și să-l urcăm în 4K, dar vă garantez că compresia care fac aceste rețele sociale o să vă distrugă materialul o să se vadă foarte rău. Preferabil când urcați pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok, să îl exportați direct din proiect în Full HD, să vă aranjați în Full HD ca să nu aveți probleme. Dacă îl urcați în 4K, el o să-l facă un downscale și compresia aia o să vă distrugă materialul, de multe ori o să vă uitați și o să ziceți, opa, nu arată cum am vrut eu. Hai să revenim la export. Cum se face exportul cu MindConcept? Ok, ne punem aici un nume, ne punem locația unde vrem să exportăm și alegem MindConcept MP4. Și aici la codec avem diferite valori. Avem valoare, putem să facem AVCH 264 8 bit, ăsta e 80%, ăsta trebuie să-l alegeți când exportați pe rețele sociale, când exportați pentru cei care au televizoare performante, care suportă 10 bits, puteți să treceți pe varianta de 10 bits, dar vă garantez, ca să nu dați greș, 8 bit. Și avem formatul de H264, codecul care se poate reda pe orice sistem, suportă, dar în același timp avem și HVC H265, un codec mai comprimat, mult mai calitativ. Încetul cu încetul, marea majoritatea produselor o să suporte acest codec, este mult mai bun ca și H264, reține mult mai multe detalii și mult mai multă calitate. Dar pentru compatibilitatea 100% să fii sigur că se va reda fără probleme la foarte mulți, atunci o să mergem pe H264. Între timp aici mai avem și alte codecuri care în tutorialul ăsta nu o să vorbesc, sunt codecuri mai profesionale și folosite în anumite ipostaze. Acum vorbim de
ipostaza că publicăm direct produsul final pe o platformă socială sau dăm la o televiziune. Și atunci o să alegem AVC H264 8 bit, nu 10 bit. Se vede mult mai bine 10 bit, dar avem posibilitatea să ne întâmpinăm probleme cu clientul că nu-l poate reda sau nu poate vedea pentru că dispozitivul lui și ecranul lui nu suportă redarea de 10 bits. Și atunci alegem AVC H264 8 bit. Am ales HVC 264 8 bit și aici e foarte important următorul, type. Aici complexitatea randării, un precalcul al lui, calitatea la ce rezoluție să o facă. Chiar dacă faceți crop, dar faceți un crop de 3840 cu 1700 sau nu știu ce, atunci trebuie să alegeți 4K aici. Dacă scoatem pentru Facebook, Instagram și timeline-ul nostru este în Full HD, atunci aici o să alegem AVC H264 main 1080. Deci aici trebuie să alegem valoarea în care vrem să exporte, să calculeze. Și clar, eu cum acum o să export în 4K, o să aleg valoarea de H264 High 4K. Interlace rendering, aici cu diferite, nu intru în tema asta că majoritatea camerelor nu aveți problema asta, dar aveți posibilitatea aici. Și următorul, time resolution. Aici lăsăm bifat vine, default, timeline-ul. Văd că acest timeline l-am în Full HD și atunci aici trebuie să modific în Full HD, că l-am pregătit ca să-l pun pe Facebook. Și las timeline-ul în care este proiectul. Pot să fac un downscale sau pot să aleg o altă rezoluție. Nu e recomandabil. Recomandabil este să am rezoluția care o folosesc în proiect. Frame rate, la fel. Prefer să l-am din timeline, pentru că am reglat în timeline-ul meu proiectul să fie în 25 de frame-uri, cum este acum. Îl pot lăsa default să fie în 25 de frame-uri. Dacă doriți să schimbați, nu recomand schimbarea de frame rate-uri în exportare, recomand în editare să faceți. Nu faceți la exportare că puteți avea surprize. Acum mi-apare Perpetual License, Marker Chapters. Dacă noi am pus anumite markere aici, avem posibilitatea să ne integreze acele, să fie ca și capitole. De exemplu, pe YouTube să-l detecteze că acolo avem un capitol și să împartă secvențial acea listă de capitole, să se împartă. Cum am ales. Foarte important următorul aspect ratio, display aspect ratio. Default vă vine 4:3 sau puteți, când apăsați pe el, să alegeți diferite formate de aspect la el. Aici când se cere, dintr-un anumit proiect, să vedem cum iasă, dar atenție, aici, pentru marea majoritate, mai ales cei care faceți cu cropuri din alea 3820 pe 1700 sau nu știu cât, sau oricare altul, dacă lăsăm pe 4:3, tot clipul ăsta, 16 pe 9, o să ne-l bage într-un pătrat 4:3 și nu dorim lucrul ăsta și atunci, foarte important aici, bifați Use Project Aspect Ratio. Pentru că eu în proiect mi-am setat aspectul vizual cum să fie și prefer să fie acela. Mai departe, calitate, performanță. În general, 90% trag la maxim calitatea, este mai slowest, mai încet, dar îmi scoate și mi-analizează mult mai insistent. Dacă vreau o exportare rapidă, nu știu, poate vreau să trimit la cineva să vadă timeline-ul cum e până acum, nu-mi trebuie calitate, las mai mic. Mai departe, bitrate mode. Și marea majoritate pentru Facebook VBR-ul aici sau CBR. Eu când export, de exemplu dacă export pentru un client care să-l vizualizeze sau asta, eu mă duc direct pe Constant Quality. Dacă las pe VBR, ăsta e foarte bun pentru transmisii live și să-i dăm aici bitrate-ul, să aranjăm și asta. Dar eu mă duc pe Constant Quality
Pentru că compresia care o să facă, fișierul o să-mi iese mult mai mic decât orice setare de aici, mi-aș alege oricare altă opțiune, nu o să-mi facă fișierul așa de mic cum îl face MindConcept. Și clar vreau calitate foarte mare, dar atenție, aici când alegem Constant Quality, default ne vine lowest. De multe ori am exportat și mi s-a văzut rău pentru că e la o calitate slabă, lowest. Trebuie să bifăm și aici și să aleg, tot timpul aleg highest, adică calitatea cea mai mare. Și mai departe, avem Advanced Setting și aici e foarte important anumite setări în funcție de cum ați făcut opțiunile. Pixel Aspect Ratio îl las pe square. Data Level mă interesează video. Dacă aș face HDR, atunci e full, nu trebuie să fie pe full, atenție, doar dacă scoate 10 bits sau nu știu ce, acolo deja știți ce faceți, pe video trebuie să fie. Color Space Tag, same as project, pentru că e un proiect. Mi-am setat, de exemplu, ieșirea REC 709 Gamma 2.4 REC, îmi las la fel. Data burn-in aici nu, dacă trimit la un client clar o să pun un watermark aici sau ceva, aia e altă, intră mă. Dar aici avem opțiunile astea. Bypass Recon when possible. Cum eu am făcut render catch la o calitate foarte bună, foarte mare, mă interesează să profite de acel catch, să nu mai stea să calculeze încă o dată și să-mi iei direct din acele render catch-uri. Și atunci am bifez use render catch image for sizing to highest quality și for the buyer to highest quality. Astea le-am bifate. De ce le-am bifate? Pentru că eu i-am cerut să-mi facă acel tipic render catch aici, când i-am zis stai că eram pe audio, scuze, aici. Și când i-am dat render catch, core output, la mine deja îi randat în catch. Am fluiditate pe imagine și vreau să profite. Nu vreau să mai stea 15.000 de ore să-mi calculeze încă o dată totul. Și plus nu o să-mi scoată niciodată imaginea corect. O să am tot timpul probleme. Și am setat. Pe partea de audio, export audio, aici MindConcept, el deja știe ce format să e, lasă pe auto și ne rămâne doar posibilitatea bit depth, să alegem aici 24, 32, puteți scoate sunetul și în 32 de bits, dar 24 pentru platformele sociale și alte opțiuni, dacă vreți trag pe channel sau asta, și mai avem posibilitatea de normalizare, dacă vreți să alegeți aici pentru YouTube sau asta, fiecare știe cum își setează proiectul. De obicei când exportați, mai ales cei cu nunța asta, dar trebuie să faceți această normalizare în timeline. De exemplu pentru Netflix, varianta sau YouTube. Și îi dau add to render, mi l-a adus aici și randarea o să fie foarte rapidă și un fișier foarte, foarte mic. Îi dau randare. Și acum am acel render cache, deși am foarte multe măști, foarte mult, că aici am încercat pe un clip să fac o recuperare dintr-un clip care se credea că nu se mai poate utiliza. Și deci i-am dat valorile maxime, calitate maximă i-am dat. Și fișierul, când mă uit în Finder, fișierul are 14 mega. Foarte mic. Ușor aș fi avut 140 sau 200 de mega cu oricare altă variantă. Dar așa am doar 14 mega MPG 4. Un codec care îl suportă orice platformă și orice dispozitiv. Deci, încă o dată repet, o să vă las în descriere acest detaliu despre cod. MindConcept, codec plugin pentru DaVinci Resolve. Deci avem posibilitatea că în fluxul profesional de multe ori se scoate din DaVinci Premiere sau asta în ProRes la o valoare cea mai mare și după aia se ocupă altcineva cu alte softuri
să facă transcodarea pentru diferite platforme și diferite codecuri în funcție de cerințe. Deci, dragilor, există posibilitatea, este o investiție foarte bună, e vreo 100 de euro acest plugin, vă las link-ul în descriere, îl aveți pe viață și scăpați de o problemă în care aveți dimensiuni foarte mari și calitatea imaginii, vă garantez, este foarte bună, dar e foarte important și fluxul de lucru. Eu repet, lucrez 99% cu render catch-ul, o să-mi creeze fișiere mari, dar după ce am terminat proiectul mă duc în playback și aici render catch, delete render catch și dau și îl șterg și am scăpat, chiar dacă într-adevăr că îți face fișiere mari, dar calitatea este mult mai bună. Niciodată nu o să scoateți calitatea când lăsați toate setările de audio, de tranziții, de tot ce aveți să le facă la final. Eu folosesc acel render catch în timp ce lucrez să-mi o facă, se creează niște temporale mari, dar după ce am terminat proiectul le-am șters și am scăpat, dar calitatea 100% este conformă. Este diferență între o randare finală în care n-am făcut niciun catch la ele și o randare în care am făcut catch pe fiecare element în parte și la exportare aleargă calculatorul și îmi scoate o calitate foarte bună. V-am salutat, ne auzim, dragilor, numai bine!